Bună ziua frumoși mei tauri, bine ne revedem dragii mei. Astăzi vorbim despre iubire pentru luna mai 2024, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în taur. Bineînțeles că vom vorbi despre cei care aveți o relație și despre cei singuri în aceeași etalare. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare dintre voi, doar că nu plecați încă, pentru că vom scoate 3 mesaje din acest minunat oracol, mesaje comune pentru toți taurii, care, nu știu, mesaje care sunt importante și care trebuie să le auziți de pe acest canal. Hai să vedem. Taurii mei frumoși, cele mai importante mesaje relaționate, bineînțeles, sau în legătură cu iubirea pentru luna mai. Trădare. Continuăm în luna mai pentru taur. Nu mi-a plăcut ce am văzut în etalarea generală și continuăm aici. Vedem în continuare trădarea pentru voi. O idee bună. Hai să vedem. Poate totuși și iubire de sine. Da. Da, în cazul în care ai fost trădat, aici cel mai mare sfat al acestei combinații de cărți oracol este că dacă ai fost trădat, cea mai bună idee este să pui mâna să te iubești pe tine. Nimic altceva în momentul de față. Avem moartea aici, schimbare, o schimbare care va avea loc în viața ta, o schimbare radicală care va avea loc în viața ta în această lună mai. Indiferent că ai o relație sau că nu ai o relație, aici vorbim despre cea mai bună idee pentru taur este să pună mâna să se iubească pe el însuși, pentru că decepția a existat aici sau trădarea sau, nu știu, înjunghirea pe la spate sau urmează să se întâmple în cazul altora dintre voi, da? Ok, hai să vedem. Pentru cei care aveți o relație, începem cu voi. Taurii care au o relație, să vedem cum se aspectează această lună mai din punct de vedere emoțional. Am văzut moartea, s-a întors și aici, deci e clar că taurii vor avea parte de o schimbare radicală în această lună mai. 5 de spade, 3 de cupe, 7 de monede. Dacă încă nu s-a întâmplat trădarea, pentru unii dintre voi aici este ceva ce tu niciodată nu te-ai fi așteptat să ți se întâmple. Putem să vorbim despre o trădarea se poate întâmpla, dacă nu s-a întâmplat, se poate întâmpla într-o atmosferă de petrecere, ca și cum vă duceți undeva la o, nu știu, ieșiți cu prietenii în oraș și acolo se întâmplă trădarea într-un fel sau altul. Avem o conotație de persoane care te invidiază sau îți invidiază relația și ar putea să fie pentru unii dintre voi că cineva își bagă nasul din răutate, îmi vine să spune, ca și cum îți ademenește, dacă vrei, partenerul. Ar putea să fie pentru unii dintre voi, ar putea să fie foarte reală această situație și partenerul să cadă în capcană, ceea ce tu nu te așteptai, da? E ca și cum nu vine să cred, da? Că a putut să se întâmple așa ceva. Acum, dacă nu vorbim despre asta, aici vorbim despre o ceartă care va avea loc în viața altor tauri care au o relație, o ceartă care are de văzut cu așteptările unuia dintre voi doi. Unul dintre voi doi probabil că se așteaptă sau e în așteptare să vadă că totul, nu, că din partea celuilalt vine cumva hai să spunem așa, că vine nu știu dacă neapărat vorba de o recoltă, da? Pentru că în trecut, probabil că ați avut foarte multe discuții despre ce
așteptați unul de la celălalt sau ce așteptați de la relația asta. Și probabil că încă nu se văd rezultate. În această lună, e ca și cum a mai trecut o lună și aștept și luna asta să văd rezultatele, dacă dau rezultate discuțiile și certurile pe care le-am avut pe tema asta. Da? Foarte interesant. Și mai este aici o altă interpretare care ar putea să existe dacă deja ați fost trădați aici în această lună. Pentru unii dintre voi va avea loc între voi o discuție aprinsă între unul dintre voi va spune: nu te mai aștepta de la mine la mai mult decât de a fi, dacă vrei să fim prieteni, vom fi prieteni. Mai mult de atât nu pot să-ți ofer. Da? Deci, pentru că s-a întâmplat trădarea deja. E ca și cum te iert, dar eu cu tine nu pot să mai stau pentru că m-ai trădat. Da? Foarte multe explicații. Diavolul. Domnul diavol și-a făcut apariția, cavaler de cupe și cavaler de monede. Acum, pentru fiecare categorie de tauri care au o relație, ceea ce am spus mai devreme, dragii mei, ar putea aici cu diavolul, cavalerul de cupe și cavalerul de monede, dacă pentru prima categorie despre care vorbeam este ceva neașteptat, ca să fii trădat, că cade în capcană partenerul tău și se uită, nu știu, cade în capcana unuia care din invidie îți tentează partenerul, ia uite, ia ce frumos vine la aici cu, nu știu, cu floricele și cu vorbe frumoase care probabil partenerul tău le-a așteptat de la tine, tu ai dormit cumva așa în papuci și vine unul și o vrăjește și îl vrăjește pe partenerul tău de viață și se duce, cade în tentația unei aventuri. Atenție, da? Dacă nu s-a întâmplat trădarea, dragii mei, treziți-vă la timp. Treziți-vă la timp și puneți mâna și faceți ceva. Nu mai stați pe loc, că ăsta stă pe loc. Da? Luați taurul de coarne și pune mâna și investește în relația ta, pentru că ți-o fură altul, ca să mă înțelegi. Da? M-am supărat acum. Ok. Ce variantă mai spuneam aici? Că m-a luat focul, m-a luat apa și nu mai știu ce ziceam. Ziceam de ceilalți care așteptau sau așteptați, da, să vedeți rezultatele anumitor certuri din trecut, da, tot încercați să vedeți alte rezultate în relația voastră. Ei bine, dacă stați și așteptați și luna asta să mai treacă, să vedeți dacă se schimbă ceva sau dă rezultate, dau rezultate războaiele pe care le țineați în trecut, să rămâne foarte clar că e ca și cum nu te mai obseda. Da? Nu te mai obseda să stai să aștepți să vezi dacă și luna asta, ca și cum treci peste, nu? Mai trec o lună și aici eu mă umplu de furie, pentru că diavolul vine cu de toate. Poate să vină cu gelozie, poate să vină cu posesivitate, cu control, adică e aici ca și cum te obsedezi pe degeaba și stai în fiecare lună și aștepți să vezi dacă dă un rezultat. Nu, aici e ca și cum, în loc să te obsedezi, pune mâna și fă tu primul pas, oferă tu anumite lucruri. Nu trebuie neapărat să faci cadouri, e vorba de a avea tu intenția de a-i demonstra celuilalt că tu ești dispus să vezi sau să investești în această relație. Și celălalt automat, e ca și cum ăsta era primul cavaler, dacă tu oferi și celălalt va vedea că trebuie să facă și el ceva. Da? Poate sună urât acum și o să ziceți, da, bine, păi tot eu trebuie să fac. Dragii mei, nu știu ce să zic. Eu asta simt să transmit, asta transmit. Dacă nu, decât să stai să aștepți așa în fiecare lună să vezi dacă ai vreun rezultat, mai bine fă tu ceva. Sau dacă nu,
neapărat trebuie tu să-i oferi celuilalt ceva, că dacă ălălaltul doarme în papuci, tu pur și simplu deschide-te, pentru că aici avem o cupă, e ca și cum invită-l pe celălalt la o discuție concretă. Băi, hai să vedem că, uite, eu tot așa, nu-mi pleacă obsesia asta din cap, eu tot aștept așa rezultate de 5 ani de când ne tot certăm noi pe o temă și nu reușesc să trec peste. Mă obsedez, dar spune-i, fă ceva, da? Nu sta doar așa să treacă timpul, să vezi dacă se întâmplă sau nu. Acum, pentru cea de-a treia variantă în care, dragii mei, aici, cred că o să iasă super lungă această etalare, dacă ați fost trădați deja, și aici am zis că probabil o să-i spui celuilalt, dacă vrei să fim prieteni, bine, dacă nu, eu nu mai vreau altceva cu tine. Aici este vorba de, indiferent cât îi spune tu celuilalt că nu vreți să fiți mai mult decât prieteni, această persoană nu se lasă și nu se lasă. Pentru că, probabil, cu cât este refuzat, cu atât devine mai obsedat. Mai obsedat în a fi atent, să vină să aducă cadouri, să te invite, hai să bem o cafea, nu știu, hai la masă. Aici vine cu lucruri concrete, era așa, da? Deci aici, dintr-un mod obsesiv, va veni probabil în fiecare zi la tine cu câte ceva care să te facă să nu rămâneți doar pe post de prieteni, da? Să vă împăcați cumva într-un fel sau altul. Deci aici e vorba despre insistențe foarte mari și declarații foarte intense ar putea să fie, pentru că aici cavalerul de cupe e ăla care are cuvintele romantice cu el, dulce, e dulce, știe cum să aibă miere în glas. Da. Ok, continuăm. 6 de bâte, 10 de cupe și 8 de spade. Soarele. Nebunul și soarele, foarte interesant. Aici există o eliberare. Aici există o mare, mare, mare schimbare care, după cum am zis, ceva în viața taurilor se va vedea. Ceva foarte concret se va vedea și ceva foarte radical. O schimbare radicală va avea loc în viața voastră. Continuăm. Prima variantă despre care vorbeam era despre cei care e posibil să fiți trădați dacă nu vă treziți și ieșiți din somn, da? Dacă nu mai dormiți în papuci. Aici vedem că dacă vă treziți la timp și vă dați seama că există posibilitatea ca partenerul de viață să se simtă tentat sau să fie într-un mod insistent cucerit de cineva să încearcă să cucerească această persoană, acest partener al tău, și tu te trezești, aici vorbim despre tu câștigi. Tu îți recâștigi stabilitatea în familie, îți recâștigi partenerul, îți recâștigi fericirea. Da? Vedem fericire, o nouă etapă, începeți de la zero, începeți din nou. E ca și cum SOS-ul ăsta despre care am vorbit la începutul etalării, că de aia nici nu înțelegeam de ce am simțit eu cu SOS. SOS-ul ăsta e pentru voi, dragii mei. Da? Ai grijă, pentru că ai tendința să cazi din nou în somn. Aici e o mare problemă pentru voi. Voi cei care vă veți trezi acum și vă veți da seama, băi, dacă dorm pe mine într-o zi, se va întâmpla, o să-mi o ia de lângă mine sau nu știu, o să-mi ia, da? O să-mi ia partenerul de lângă mine. Aveți tendința mereu să cădeți în aceeași plasă, mereu e un cerc vicios la voi, e ca și cum eu nu mă aștept să mă înșele, pentru că suntem împreună, suntem bine, suntem fericiți, suntem din punctul tău de vedere, dar poate celălalt are alte necesități care tu nici măcar nu-ți dai seama. Pentru că poate nu vorbiți între voi aici, da? Că unul zice și ălalăltul îl aude așa, dar nu intră în cap. Atenție, că există varianta ca unii dintre voi să cădeți în același
în aceeași buclă de a face ceva și după aia stop, vă opreți. Și abia când vă dați seama că vine pericolul din nou, abia atunci acționați. Și aici e bucla din care e momentul să începeți să învățați, e momentul să începeți să faceți schimbări. Da? Cea mai bună idee pe care o ai în cazul tău, bine, pe care o ai nu. În cazul vostru, cea mai bună idee este nu să... N-aș spune neapărat să vă iubiți pe voi înșivă, da? Pentru că aici e vorba despre iubire de sine, nu e doar asta aici. La voi e vorba despre cea mai bună idee este să vezi care este tiparul tău de oprire în a face ceva pentru partenerul de viață. Sau, mă rog, a face. Poate aici e vorba de a fi un pic mai deschis, mai romantic, mai, nu știu, mai... Ia-ți, domne, partenerul și du-te și plimbă-l, habar n-am, fă un cadou din când în când, fii așa și tu un pic mai, nu știu, implicat emoțional, pentru că e ca și cum, da, dacă ne iubim, păi cine mai trebuie altceva? Avem siguranță, tipic Taurului, da, aici, dragii mei, puteți să mă înjurați, tipic Taurului când are siguranță și el se simte în confort, uită că trebuie să mai fie și atent, romantic și așa mai departe. Uită, nu că uită, așa e esența lui, dar trebuie să-i se arate cumva, să-i se atragă atenția. Există mare pericol, pentru că există lume care poate vă invidiază și ce zice, băi, păi tu ai așa gagică lângă tine sau așa gagiul lângă tine și tu nu-l bagi în seamă, nu o bagi în seamă, nu faci tu ceva romantic, las că fac eu. Și aici există tentația doar din invidie să zică ți-o iau de sub nas sau ți-l iau de sub nas. Atenție, atenție, SOS. Da. Pentru cei care deja ați fost rădați, dragii mei, aici avem conotația de insistența acestei persoane de a te cuceri cu bombonele, floricele, obsesia asta că dacă tu îi zici vreau să fii doar prieteni, nu se va lăsa, tot va insista cu tine, ar putea să ducă la rezultate în care tu, până la urmă, să accepti, da? Să accepti, ok, te iert, da? Așa, foarte... îmi vine să spun că vei fi foarte impunător într-un fel sau altul și zici ok, te iert, ne împăcăm, ne întoarcem împreună, că suntem o familie, dar în mintea ta te vei simți cumva ca la pușcărie. Te vei simți constrâns sau constrânsă și nu se va întâmpla, îmi vine să spun, nu că nu se va întâmpla o mare schimbare, atenție, pentru că nu e vorba că aici trebuie să se întâmple o mare schimbare neașteptată. Nu, e o schimbare radicală care trebuie să se întâmple. Dar dacă tu până acum o țineai, nu mai îmi trebuie, rămânem doar prieteni și așa mai departe, celălalt insistă și insistă și insistă, tu cazi în capcana acestei persoane, te împaci cu această persoană și aici vedem că te vei simți ca la pușcărie, ca și cum ce mi-a trebuit. Ce mi-a trebuit? Nu spun că aici se va întâmpla ceva rău. Optul de spade este o situație stagnantă. Este o situație în care nu există niciun fel de mișcare. E un blocaj. După împăcare se va întâmpla un blocaj. Da? Cam asta este conotația acestei secvențe de cărți. Dar în același timp ar putea să existe posibilitatea, pentru că dacă și numai dacă ajungem să ne deschidem și ajungem să ne dăm seama că, băi, dacă s-a întâmplat ce s-a întâmplat, eu nu mai vreau să trec prin același lucru, eu nu mai vreau să ne certăm, eu nu mai vreau să trebuiască să accept o altă trădare, nu mai vreau să ajung în punctul în care să fiu obligat să rămân în relația asta doar pentru că, nu știu, că există copii, că avem de împărțit case și așa mai departe. Deci aici e vorba despre schimbarea care poate fi radicală, poate fi
să ne deschidem și să punem la să discutăm toate lucrurile astea. Și după aia pe viitor vedem ce-o fi. Dar deocamdată, dacă hotărâm să cedăm și să ne împăcăm, trebuie să fie într-o anumită condiție. Ceva trebuie să se schimbe, nu poate să mai continue la fel. Pentru că se ajunge, dacă se va produce această împăcare, va fi pur și simplu fără niciun fel de altă schimbare în dinamica relației voastre. Aici vedem că se va ajunge din nou în punctul în care am ajuns în același punct. Nu neapărat că te va trăda din nou, ci mă simt constrâns. Trebuie să stau în relația asta doar pentru că am iertat sau am hotărât să continui. Da? Deci e nevoie să intervină o schimbare între voi. Buf, da. Aveți informații aici pentru o grămadă de situații de tauri. O grămadă de relații de tauri. Ok, hai să vedem, dragii mei. Voi cei singuri, trecem la voi să vedem ce se întâmplă, cum se aspectează luna mai din punct de vedere emoțional și amoros. Taurii singuri, burlaci sau separați. După cum am explicat la început, aceste cărți de oracol sunt valabile și pentru voi, le-am explicat mai devreme, mergeți și ascultați în cazul în care nu le-ați văzut. Hai să vedem ce spun în care nu le-ați ascultat. Să vedem ce spun cărțile de tarot. 8 de monede, Rege de bâte, 9 de cupe. La voi, da, este despre acea idee bună despre care vorbeam. Dacă tu ai avut o relație în care ai fost trădat, nu contează că a fost ultima relație pe care ai avut-o sau în altă epocă, ai simțit trădarea pe pielea ta, da? Cea mai bună idee este să-ți îndrepți privirea spre tine, să te iubești pe tine, să faci schimbări, da? Este vorba despre iubirea de sine, dar aici nu vorbim despre cei care au făcut deja acest proces de iubire de sine, da? Este vorba despre cei care încă nu au trecut prin procesul ăsta de a învăța să se iubească pe ei. Și aici vorbim despre a te pune să practici o dată pentru totdeauna ce înseamnă, Doamne, să fiu eu stăpân pe mine, pe emoțiile mele, să am control, dar nu e vorba de a controla emoțiile, ci a avea control asupra personalității mele, să învăț să fiu și eu, avem bâtă aici, da? Să învăț să fiu și eu îndrăzneț, să învăț să fiu și eu, să mă comport ca o persoană adultă, să nu-mi fie frică să intru, să cuceresc pe cineva, să nu-mi fie frică să mă demonstrez, să mă arăt așa cum sunt, pentru că fiecare dintre noi avem foc în noi, dragii mei, fiecare dintre noi avem viață în noi. Bâta înseamnă foc, înseamnă viață. Da? Dacă n-ai avea viață, nu ai putea să fii aici să mă asculți. Așadar, aici e vorba despre a începe să muncesc să-mi integrez în personalitatea mea de taur, care eu sunt, nu știu, terenal, îmi place siguranța, îmi place să știu că sunt cam controlul asupra evenimentelor, îmi place, ca taur îmi place să știu că am de-a face cu persoane sincere. Ideea taurului este foarte complicat să fii taur singur dacă nu îți dai voie să-ți integrezi și, hai să zicem, și riscurile. Pentru că bâta înseamnă și risc, înseamnă acțiune, înseamnă îndrăzneală, înseamnă cuceritor, da? Deci e vorba despre o energie pe care tu trebuie să muncești, să o bagi în tine, nu poți spune altceva. Ca să te facă să ajungi să fii o persoană care, într-adevăr,
are o bună autostimă, care se iubește pe el însuși, da? Noul de cupe este satisfacție emoțională. Eu mă uit la mine cât am muncit și îmi place de mine. Uite așa, mă pup singur. Cam asta e ceea ce voi trebuie să faceți, o muncă cu această, să integrați această energie în voi, dragii mei. Pentru că vă va face să fiți foarte îndrăzneți și să vă asumați anumite riscuri când vorbim despre iubire, fără să mă mai gândiți la, băi, dacă mă trădează, dacă, da? Despre asta e vorba aici. E vorba să lucrezi ca să poți să fii propriul tău stăpân. 6 de bâte. Interesant. 5 de spade. Și lumea. Există o luptă înăuntrul tău, da? Tu ești în conflict cu tine. E ca și cum, băi, eu vreau să fiu în centru atenției. Vreau să fiu văzut, vreau să fiu apreciat, vreau să fiu iubit, vreau să atrag atenția, vreau să, nu știu. Dar 5 de spade. Vreau toate astea, dar, virgulă. Lumea. Dar nu mă simt, da? Nu mă simt în stare să mă arăt așa cum sunt de fapt pe dinăuntru. Lumea este o carte, o arcană care ne arată că tu ești o persoană adultă, ești o persoană care ai trecut prin foarte multe experiențe, experiențe care te-au făcut din ce în ce mai nu știu dacă neapărat mai puternic, ci te-au făcut mai te-au maturizat, da? Pentru că aici avem o persoană care se simte bine cu ea însăși, în cuibul ei, în casa ei, în cercul ei, în ouul ei, da? Dar când e vorba să mă arăt, intru în conflict cu mine. Deci eu n-am cum. La mine în casă poate stau așa, nu știu, dau și un exemplu tâmpit. Stau în pielea goală, bine, nu pielea goală de tot, da? Scot bluza de pe mine, îmi permit să mă arăt, să mă văd pe mine în originalitatea mea, da? Poate mănânc cu mâna și Tauro, nu știu dacă mănâncă cu mâna așa acasă, că na, îl cunosc, dar poate am ieșirile astea, pentru că sunt autentic la mine acasă, în bula mea aici, da? Dar în momentul în care eu trebuie să ies afară, trebuie să dau o imagine, ca eu să mă arăt și să mă vadă lumea, nu așa că am eu, nu știu, muștar pe la gură, dar eu n-am cum să mă arăt afară cum sunt de fapt pe dinăuntru. Și de-aia există un mare conflict aici. De-aia trebuie să integrezi și să muncești cu tine, să bagi energia asta în care să zici, băi, ăsta mis și asta e, nu, cine nu-i convine, cui nu-i convine să nu se uite, da? Deci despre asta e vorba aici, ai nevoie să îți schimbi, tu trebuie să faci o mare schimbare în tine, în conflictul pe care l-ai cu tine. Totul pleacă de la faptul că nu ai reușit până acum să îți integrezi această energie care să te facă să te simți bazat pe tine, să te simți, nu contează dacă cineva te refuză, important e ca tu să poți să demonstrezi că, băi, eu ăsta sunt, dacă nu-ți convine, îți convine bine, nu-ți convine, iară bine. Nu mă refer să dați, dragii mei, să fiți bădărani, nu mă înțelegeți greșit, nu la asta mă refer, da? Judecata. 5 de bâte și temperanță. La capătul cărților avem 8 de cupe. Turnul și 8 de cupe, foarte interesant.
Unii dintre voi probabil că ați ieșit dintr-o relație recent. Ați plecat, ați părăsit voi, ați fost cei care ați dat surpriza, da? Ați fost cei care ați întors spatele unei relații care deja erau rupte sau distruse sau poate că a existat rădare după cum am văzut aici în mesaj, da? Voi ați fost cei care ați zis, gata, mie și ceva nu mai îmi trebuie. Și probabil că ai părăsit această, da? Această fostă relație și te-ai îndreptat înspre ce? Înspre 9 de cupe, care este, bineînțeles, vreau să trăiesc liber, vreau să trăiesc satisfăcut de acum înainte, vreau să mă iubesc pe mine și așa mai departe, tot ce am zis până acum. Că există acest conflict în tine? Există. Că tu ești conștient de acest conflict pentru că continuăm cu conflictul 5 de bâte. Ești conștient. Ce-mi place este că există speranță în tine în care zici, băi, eu sunt sigur că într-o zi o să reușesc să îmi rezolv conflictul ăsta. Ca să poți să-ți rezolvi conflictul ăsta din tine, conflict care are legătură cu energia asta a regelui de bâte, după cum spuneam mai devreme, în primul și în primul rând tu ai nevoie să te eliberezi de... Mie nu știu de ce îmi vine să spun de prejudecăți. Prejudecățile ar putea să fie că tu, pentru unii dintre voi este foarte important ce zice gura lumii. Pentru că aici avem persoane din exterior și aici avem judecata. E ca și cum eu nu vreau să intru în gura lumii și să mă judece lumea și să-mi zică mie că ia uite-l pe ăsta ce șmecher s-a făcut după ce s-a despărțit de partenerul de viață. Că s-a făcut egoist, că nu-i mai ajunge nimeni cu prăjina la nas. De ce? Sunt niște chestii care ți-e frică probabil să nu le auzi despre tine. Temperanța spune că cu cât mai repede te eliberezi de aceste prejudecăți, cu atât mai repede în tine se așează lucrurile și se echilibrează, ți se echilibrează stările. E ca și cum atunci vei accepta cu adevărat ceea ce ești, vei accepta cu adevărat faptul că a fi egoist nu înseamnă un lucru rău sau a fi stăpân a fi, da, stăpân sau a fi vital, a avea viață, a avea dorință de a trăi într-un mod satisfăcător, nu este un lucru greșit, pentru că aici problema e la tine, nu la cei din exteriorul tău care să-ți zică nu face asta că nu te mai vrem în viața noastră. Da, ok, și dacă nu te mai vor în viața lor, care e problema lor? Care e problema ta? E problema lor când te acceptă, da? Aici este vorba despre tine. Cu cât mai repede renunți la aceste prejudecăți, cu atât mai repede tu vei deveni această persoană individuală crescută cu adevărat, în care să nu mai existe importanța gurii târgului, dacă vrei, da? Da, dragii mei, s-au spus multe aici, nu mai am altceva pentru voi, nu mai pot să spun altceva. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ceau!